Nu mai vreau să vin după tine. M-am săturat să fiu mereu anexa ta la toate șantierele. Și de altfel n-aș putea decât să-ți fiu o povară. Tu ai nevoie de o entuziastă. La domnul Grigore n-am făcut curat de 10 zile. Nu fac nici azi? Lasă-l în pace. De când a plecat dăduia Irina, nu știu ce-i cu el. Nu e bună. Hai dincolo. Aoleu, dar praful e de o palmă acum. Sunt convinsă că-ți fac un bine. Odată îmi vei mulțumi. Ați sărbătorit venirea în mijlocul nostru. Spuneau cei de la centrală că ești un om de nădejde și priceput. Deocamdată sunt încă în timpul meu liber. Decizie pentru mâine. Aveți puțină imaginație? Nici nu m-ați văzut. A? Oh.
Ce dracu, vrei să mor de inimă? Dar unde ai fost când am intrat? Nici n-ai bătut la ușă și la urma urmelor cine ești dumneata? Grigore Romcescu. Noul diriginte. Inginer constructor. Maria Valeria Nedelcu, tehniciană. Credeam că sunteți mai în vârstă. Nu. E o bucățică de șantier și ăsta. Și încă ce? Echipă de handbal aveți? Nu, de ce? Toți se dau un vânt după fotbal, dar mie îmi place și handbalul. Ai venit, inginerașule. Bravo. Ia loc. Ciorbaru. Ciorbaru Ion. Eu nu sunt inginer. Eu m-am specializat în investiții. Uite. Uite aici. Nu mi-a fost ușor. Păi, vreau să-ți spun, apropo, se spune că vor să trimită un inginer aici, în locul meu. Inginer ca șef de serviciu. Tovarăș, mulțumesc. Tovarăș economist. Tovarăș inginer Romcescu. Să poftească. N-am nimic împotrivă. Dar să nu vie să-mi ceară mie lămuriri. Că ce și cum? Ce cu dosarul cu tare sau cu tare? Că n-am treabă. Păi, să se descurce dacă e inginer. Nu? Sigur, sigur. Cu dumneata e altă poveste. Par băiat bun. Îmi place. Numai să ții aproape. Să ții aproape. Că te învăț cu de toate. Mărioara dragă, ce-ar fi să ne faci tu o cafea? Două. Două. Cicule, mai 2,5 de metri înapoi. Dă-i. Mai aveți vreo 20 de centimetri. Am și început. Lăsă-mă pâlii aia, ce cași gura. Șefule, turnăm tot aici? E întâia, mă. Una da, una ba, una da, una ba. Tot așa te ghești la pantaloni? Lăsați că le leg. Da, da. Bun beton. Bun beton, toar și inginer. Frumoasă culoare. Ia uite. Ce mai? Marca-i marcă. 100 se simte de la o poștă. Auzi, tărică, puiule, fă bunătate și dă o fugă până la stație și spune să-l mai aude puțin, că e cam vârtos. Că și asta se simte. Înțeles? Stănică, ia vino puțin încoa. Să știi că nu-i niciun 100 pe aici. Ăsta e 220. Asta ți-am spus așa, ca să nu te faci de râs pe la stația de betoane. Ia uzi. Vrește cu lopata și aici, așa. Gata, băiatul, vrește băgăoaia. Tovarășul Gorun, șeful nostru, știe de dispoziția asta? Nu știu, dar dacă ar fi fost aici, cred că ar fi procedat la fel. Și dumneata, ca șef de echipă, ai putea să o faci. Băi, Cicule, veniți mai repede și mai Auzi, meștere, ăsta e chiar 2,20? Ce? Tu nu vezi? Al dracului le visează. Cine a turnat paharul ăsta, mă? Eu, tovarăș inginer. Cum dracu ai reușit să torci cimentul în jurul găurilor? N-am avut vibrator. Asta e. Tu a cui bine mănânci, bă, de nu-ți vezi aici de treabă, a? Ăsta ce moș să stă de planton aici toată ziua? Că doar nu-i șeful nostru. Tacă-ți, bă, fleanga, că ăsta te pune și pe tine cu botul pe labe. Să trăi. Salut. Meștere, mai ai grijă de băieții ăștia dumitare. Avem și noi greutăți. N-avem vibrator în fiecare zi. Ne descurcăm. Sunt proaspeți, aici am făcut. Să-mi spui tu așa noții cât mă costă. Lăsa. Nu se poate, nu se poate. Un pachet de Znagov. Ai răbdare, nu vezi că servesc? Nu ți-e fi atent ăsta inginerul la nou care a venit. Tu ești inginer Romcescu.
Tovarăș Anuții, pune în ta câte o cafea din aia bună cum faci matale. Să mai stau și eu de vorbă cu tovarășul inginer al nostru. Fac eu cinste. A să o faci amar. Nu, cafea o dau eu. Nu pot să las un șef să-mi dea și sfaturile și cafeaua. Observ că înțelegi câte ceva din problemele noastre subtile de serviciu. Ți-am spus eu, tovarăș Anuții, că ne vine un băiat bun, ha? Mâine ai ocazia să te afirmi. Oh. Semnează, Toașe. Doar nu o să ne ții aici până le înveți pe din afară. Am cunoscut un diriginte de șantier care era atât de grăbit să dea autografe încât i s-a întâmplat un accident. A căpătat un concediu fără plată pe câțiva ani. N-am chef de glumele dumitale. Și nu te-am chemat aici la taclale. Semnează. Nu-i nicio glumă, tovarăș director. Dacă cifrele corespund, semnez. Altfel... Dar ce e asta? Ce anume? Drum beton, 520... e ordinul acela sosit la întâi cu economiile la ciment. Știu asta. Pe mine mă interesează cei cu drumurile. Cine și când le-a făcut? Păi tocmai asta e. Din cauza ordinului, nu mai avem voie să construim drumuri interioare de beton. Dacă le-am construit deja, atunci... Din cauza asta trebuia să mă grăbesc. Nu-i așa? Faci pe naivul? Ai vrea să credem că nici nu bănuiești câte avantaje aduce o curte interioară asfaltată. În definitiv, ce ai impresia, că îmbetonezi curtea personală? Tovarășe. Nu-i nevoie să spui nimic. Deocamdată ascultă. Vreau beton! Vreau beton cât vezi cu ochii, pe care să circule electrocare încărcate cu țesături. Plin, uns, ca barca pe o apă liniștită. Vreau o cetate a bumbacului cu care să mă pot mândri. Percepi? Dar pentru dumneata e tot una dacă azi e sâmbătă ori duminică. Tot în blugea te îmbraci. Nu-ți pasă, mie da. Acum spune. Mai doriți ceva de la mine? Pe șantier se toarnă paharele de fundație. Nu doresc nimic altceva decât să semnezi. Cei care fac o lege știu de ce o fac. Cred că n-are rost să-mi bat capul cu dumneata. De altfel te vei convinge că eu sunt director aici. Și nici n-am nevoie de semnătura dumitale. Ești liber. Vă sfătuiesc să nu semnați. E inutil. Voi face drumurile astea cu sau fără dumneata. De asta poți fi sigur. Nu v-am spus eu? Lasă telefonul. Aștept să mă cheme cineva. E gata procesul verbal? Imediat. Da? Da, viu imediat. Nu e angajatul nostru. Păi, nu trebuie să apere interesele întreprinderii. Mă, ciorbare, mă. Oricum, nu mi-a plăcut atitudinea acestui tovarăș inginer. Știți de atâția ani că mă mai pricep la oameni. Nu fi prost, ciorbare. Cer un supliment la deviz și... Dacă spuneți dumneavoastră, bine. Dar să știți că nu-mi plac oamenii care calcă totul în picioare numai ca să se afirme.
Poftiți. Vrei o cafea? Da. Adă. Vă aduc imediat. Pe cine să întreb cum a ajuns acest drac Ciorbaru, șeful atâtor milioane de investiții? Ai văzut asta? Ni s-a redus la jumătate repartiția de ciment pentru țesătorie. Întoarce la paharul ăla! Să trăiești, tovarășe Gorun. Ce zici, putem termina tot paharul astăzi? Dă înapoi! Ați adus situația materialelor? Hai, așa! Așa, mancoa! În loc! Stop! Lasă așa! Ia să văd și eu, Vasilica. Când zice șeful ăsta al tău că primim materialele? Acu cimentul e mai prețios decât aurul. Mai aduceți-mi o bere. Ban, două. Și dumneavoastră? Rom. Unul mic, mare? O sticlă de 1 kg. 1 kilogram. Da. Nu cred că o să meargă directorul până acolo. Aveți și dumneavoastră un cuvânt de spus, nu? Cine e eu? Păi tu știi, nici nu știi ce mi-a spus, bă, Vasilica. N-am nevoie de discretura dumitale. Adică eu sunt unic, înțelegi? Știi cum zicea? E fabrica mea, pânzeturile mele, dirigintele meu. Adică eu sunt dirigintele lui, pricepi? Păi de ce nu? Mulțumesc. Uită-te în ochii mei, mă, Vasilica. Am o lehamite mine cât toată țesătoria asta lor. O să se aranjeze. O să vedeți. Bă, Vasilica, ascultă-mă pe mine. Situația de plată nu o face nici directorul, nici Ciorbaru. O fac ai voștri, pricepi? O să se aranjeze. O să vedeți. Eu nu pot să mai beau. Haideți să mergem. Mergem? Ești nebun. Eu plătesc. Și inginerea asta, șefă, ea crede că e... Ha? Nu știu. Noi avem inginer, șef. Aha. Mă doare cap. Asta-i prost, bă, Vasilica. Unele sunt prea fățăite și nu știu din ce câștigi pâinea, iar altele nu știu decât de fabrică. Parcă eu. La fiecare șantier îmi spun... Îmi spun că acum mă însor. Și nu m-am însurat. Păi nu mai înțeles, mă, Vasilica. Eu nu vreau să mă însor. Am vrut odată. Asta e altă poveste. Știi că puteam să am și copii? O să aveți. Și mai bem și când o să avem copii. Mergem? Oh, ce plăcere, ce plăcere! Unde vezi dumneata așa ceva? Ce plăcere să vă văd. Vă apreciez și vă stimez. Îmi dați voie, Straton de la personal. Noroc, tovarășul. Cu vine asta, tovarășul, de la personal? Lui spui doar noroc? Știi că băiatul ăsta e frate meu? Oh, ce plăcere să vă cunosc. Salut. Așa. Să știți că e foarte periculos. Cine, domnule? Ciorbaru. Ciorbaru. Ia auzi, Vasilica. Stați puțin. Păi,
Credeți că eu nu știu ce vorbește despre dumneavoastră în întreprindere? Ia uzi, Vasilică. Noroc. Mamă, ce tare doare. E deschis! Top inginer, să trăiți. Noroc. A zis șeful să vă întreb dacă aveți certificat medical. N-am. Îți place? A, nu, credeam că e de fotbal. E de handbal. Noi am pierdut meciul ieri. E doliu. Știți, au venit ăia cu situațiile de plată. Și că e ultima zi. A? Dar ce aveți? Scarlatină. Aoleu, asta se ia. Se ia, costică și se găsește greu. Da, ție-ți dau gratis că te cunosc. Să trăiți. Tovarășul Lemnea, maestru țesător. Romcescu, Macaragiu. Când aveți timp, tovarăș inginer, veniți să mai stăm puțin de vorbă. Mă găsiți întotdeauna în hală sau la BOB. Bine? Sănătate! Nu-mi place povestea asta și nu știu cum se va termina. Și eu lucrez aici, în acest loc, de ani de zile. Cu acești oameni de care mă simt legată. Nu-ți place la noi, nu-i așa? Ai terminat? Ce anume? Să mă măsuri. Dumneata chiar n-ai niciun fel de considerație față de nimeni în afara persoanei dumitale? Aș dori să nu se mai întâmple. Ce-o fi cu casiera asta de întârziată? Data trecută, mamă, ce mai făcea? La asta, el era un meșter de tinchete. Avea el un sistem de algoritmă și l-a întrebat dacă el să facem mai și la început s-a descurcat greu. Las că știi ce vreau să spun. Ai blocat salariile oamenilor cu încăpățânarea dumitale. Eu? Eu am introdus falsul în situații? Eu am declarat drumuri inexistente ca executate? Spune. Care falsuri, domnule, care falsuri? Să nu mai vorbim de falsuri. Mai bine spune unde era el luni când te-am căutat de-mi săreau ochii din cap. V-ați încurcat în hârțoage, meștere. Luni te dregeai după rom. Dacă nu i-aș fi spus, că cu ăsta nu se înțelege nimeni, se crede deșteptul pământului. Semnează, domnule, el nu. E lată, fraților. Ce facem? I-am încercat să ia stâmpăr. E imposibil. Au să dea buzna aici. Nu le-ai spus și cu situația lucrărilor. Dar ce tot de domnule, cu situațiile? Știi foarte bine de ce nu au fost trimise la bancă. Când e vorba de salariile oamenilor, trebuie să avem grijă cum procedăm. Nu-i treaba lor să descurce hârțoage. De lucrat au lucrat. E lege, băi, Vasilică. Drumurile nu trebuiau construite. Cimentul le trebuie pentru fundații.
Altceva nu ne mai dă nimeni, înțelegi? Ai vrut scandal? Uite-l ai. Tovarășul diriginte. Liniște, mă, că vin banii! Bine, tovarăș inginer șef. Tovarășul Tudorache. Ura! Salut, tovarăș inginer. Salut, tovarăș inginer. Noroc. Ce faci pe Elai? Crești, hă? Ce să crezi, tovarășul inginer? Cu banii ăștia care nu ni dau? Lasă, vidă, mă, Elai, nu se poate să nu videa. Noroc, tovarășul diriginte. Bună ziua. Tovarăș, s-a făcut o mică încurcătură. Mâine la prânz o să vi se aducă banii. Hai, vă rog, acum la treabă. Noroc. Mă tem că nu înțeleg, tovarășe inginer. Tovarășul Voiecu, vezi care e situația drumurilor? Șef. Inginer, șef. Asta sunt eu la întreprinderea care construiește pentru dumneavoastră o secție nouă de țesătorie. Dacă îmi permiteți, tovarășe inginer șef, poate că ar trebui să analizăm... Tocmai asta vreau și eu, dragă Vasile. Dacă îmi permiteți, chiar ne gândeam. Adică la noi cu tovarășul director ce se va întâmpla oare? Oricum, suma e mare. Când refuză situații de plată ca asta, trebuie o acoperire solidă. Ne gândeam și la dumneavoastră, că doar nu o să ghițiți gogoașa. Vreți să nu înghițim? Măi, Gorune, ai verificat situațiile de plată înainte de a le prezenta beneficiarului? Bineînțeles, ca de obicei. Tovarășe inginer șef, cam 65% din drumuri sunt executate. Situațiile sunt corecte. La drumuri cred că există o depășire de 60-70 de mii. Încolo merge. Ai spus că ai verificat, Gorune. De unde apar depășirile astea? Am verificat, tovarășe inginer șef. Mă rog, și-o fi greșit cu ceva, da. Pentru asta nu poate fi refuzată situația de plată, nu? Eu-s tovarășul diriginte. Eu voi răspunde în fața forului meu tutelar, dar va trebui să atașez și declarația dumitale în care justifice refuzul de conturi. De fapt, cred că ai refuzat din cauza că drumurile nu erau executate. Acum sunt gata. Poate că n-ai verificat bine. Declarația mea? Ce declarație? Eu am forurile mele. Tovarășe inginer, mi se pare că unul din foruri sunt chiar eu. Te rog să rămâi. Nu merge chiar așa de simplu. Ba, mie mi se pare foarte simplu. Ce, parcă asta e problema? Depășirea de 60-70 de mii? Drumurile s-au lucrat duminică și luni, după intrarea în vigoare a ordinului cu economie la ciment și după întocmirea situațiilor de plată. Cu asta dăm de berea? Eu nu înțeleg. Voi ați dat de vorbă cu el înainte? Dumneavoastră vreți drumurile astea sau nu le vreți? Sigur că da. Să știți că are dreptate. E ilegal. Noroc că acum nimeni nu mai poate dovedi dacă drumurile astea au fost executate acum o lună sau alaltăieri. Tovarășul Ciorbaru. Da. Directorul vostru e în fabrică? Da, e aici. La urma urmei, inginerul ăsta e dirigintele vostru, nu al meu. Hai să mergem. Poftiți, să mergem. Am plecat și eu, meștere. Salut. Să trăiți. Ne-a costat chied în situațiile alea de plată. Plăcinte cu mere doriți? Nu, mersi. Ce zici de căldura asta care a năvălit așa dintr-o dată? Te duci la șefă? Tovarășe inginer șef. Nu ține, dragă. Asta e cu gândul mult mai departe. Vă repet, eu semnez numai situații legale pentru lucrări executate efectiv. V-ați calmat? Sunt mai calm decât vă imaginați. Cu riscul de a pleca mâine din întreprindere, nu mă va convinge nimeni să fac o treabă împotriva ceea ce cred. Cred că știți că suntem în 10, iar Gorun e în urmă cu fundațiile. Mă tem că luna asta nu facem planul de investiții. Și parcă văd că tot eu sunt de vină. Și ce-i de făcut? Aveți aici planul meu de aprovizionare cu materiale. Al antreprenorului nu-mi place. Am fixat alte termene și mă ocup eu de asta. Îmi pare foarte rău, tovarășul inginer. Vi se reține indemnizația de șantier pe luna trecută. Absență nemotivată. Am primit referat de la șeful dumneavoastră. Îmi pare foarte rău, dar n-am nicio vină. E târziu. De la 10 ne așteaptă tovarășul prim secretar.
Dumneata? Nu cumva. Tovarăș inginer, hai. Tovarășul inginer Romcescu. Vă salut, tovarăș inginer. Ia loc. Vă mulțumesc, nu sunt obosit. De fapt, vreau să vă informez că nu are niciun rost să mă luați la prelucrat. Nu știu ce v-au povestit amicii mei, dar în curând vă scutez de peisajul prezenței mele. Sper că nu-i vreo confuzie la mijloc. Atunci uite despre ce este vorba, băiete. Aici ești în cabinetul Comitetului Municipal de Partid. Peisajul cei drept nu-i deosebit de agreabil, dacă luăm în seamă și sonorul. Te-am chemat pentru că cineva te-a recomandat ca om de nădejde. Vom vedea cât este de adevărat. Avem de construit până la terminarea noii țesătorii un cămin de nefamiliști. Există materiale. Ne trebuie un constructor. Te simți capabil să conduci execuția? Trebuie să spun că este vorba de muncă patriotică. N-avem fonduri suficiente. Te aștept luni. Vino cu niște schițe să văd cum te-ai gândit. Vă salut. Nu, dragă tovarășe Ciorbaru. Din contră, au ieșit amândoi feșteliți. Vreau să știu și eu. Oricum e subalternul meu. Și cu smochinele cum rămâne? Să știi că nu te-am uitat. Bine, bine. I-am spus nevestii. Îi mulțumesc foarte. Se aranjează. Numai să se găsească la București. Mai la stânga, mai la stânga. Acum prește cu lopata. Bagă lopata, și prește. Prește și aici. Așa, în dreapta. Ați nebunit? M-ați lăsat cu paharul la jumătate. Ce dorești, ține? Ține tactul, boule! Ca întâmpină guvernant ai avut. Bou ești tu. Carte-mă de aici. Du-te la dracu. Hai! Stai, gata. Dragi inginer, am oprit turnarea paharului la jumătate și ăștia risipesc betonul aici la drumuri. Ce facem? Vino cu mine. Tovarăș inginer, dacă nu strânge șurubul acum, cu atâta economie la ciment, nu se mai poate. Înțeleg să facem un drum pentru transportul mărfii, dar chiar așa betonăm toată curtea? Da? Greșeală. Eu aștept afară. Paraschive cu paharul la jumătate, iar betonul se toarnă pe aleile fabricii. Nici o grijă, dragul meu, nu-ți cer niciun ban pentru asta. E un dar de la mine. Gorune, nu vreau să ne certăm. Nu e bună. La fundație ai rămas în urmă. Poate. Valoric să mi-am executat planul. Am depozitul de carburanți. Ăsta are alt termen. Ce dacă? Nu trebuie făcut și ăsta? Ce vrei de la mine? N-am ciment. N-am ciment, ce pot să fac? Cum n-ai, mă? Vrei să nebunesc? Da drumul ăla cu care te lauschii de pomana neamurilor, cu ce dracul betonezi? Cu ciment. Ai dispoziție scrisă? Ușurel, dragul meu, ușurel. Cu ăla e altă poveste. Cimentul e al vostru, nu e al meu. Eu nu mă bag. N-am scrisă. Dar șeful tău mi-a cerut-o. Zici că nu te bagi? Bine. Din clipa asta al nostru sau al vostru, nu folosești ciment decât pentru fundație. Clar? Poftim. Semnează pentru luare la cunoștință. Mă rog. Dar stai de vorbă cu directorul tău. Bună ziua! Bună ziua! Unde-i tovarășul Lemnea? Da, da. E în spate. Te rog frumos să-l chem până aici. Bun. Vă rog să mă înțelegeți clar. Nu mă interesează aranjamentele unora de aici. Pe mine mă interesează felul cum se face treaba. Dumneavoastră nu știți că un beton turnat prost, așa moare.
Vreau să spun că nu totul se poate aranja. Există și lucruri iremediabile. Este inadmisibil. Am rămas cu paharul turnat la jumătate. Tovarășe Lemnea, îmi iau toată răspunderea să folosesc tot betonul care mai există la turnarea paharurilor de fundație. Numai să existe. După câte știu, nu mai avem ciment. Și încercăm să rezolvăm problema asta chiar azi. Sau cel mai târziu mâine. Dar betonul cu care se toarnă în continuu aleile... Trebuie să înceapă ploile. Te dor oasele, Nea Tudore. Pași pe șmecherul, băiețică, dar te vedea eu dacă vin ploile și n-ai terminat fundația. Pe mine? Pe Tuf Gorun că ele, șef. Ce Gorun, mă? Tu mănânci pâine din traista lui Gorun? Și adică ce? Dacă plouă să mor de foame? 50% remiză și jucăm table în barac. Se vor turna aleile și trotuarele interioare pe o suprafață de 500 metri pătrați. Cot, da. Directorul țesătoriei a dat-o. Vasile, te duci pe șantier și dirigezi toate basculantele cu ciment la fundație. Pe răspunderea mea. Mă aștept până mă întorc. Pardon, tovărășico, zic. N-am timp. Cum îți permiți să dai buzna așa? Sunt silit. N-am venit să beau cafea și nici să vă cer o țigară. Am venit să vă informez că planul trimestrial de investiții nu se va realiza nici în proporție de 60%. Nu-i treaba dumitale. Are cine să se ocupe. Sunteți amabil să-mi spuneți și mie. Eu ce treabă am? Ia regulamentul de ordine interioară. Îl găsești la personal. De altfel, tot trebuie să treci pe acolo să-ți mâneze decorația. Pe mine vă rog să mă scuzați. Eu... Te rog să rămâi, tovarășe Gorun. Mai avem o problemă de discutat. Unde e biroul? Șeful a zis că șantierul trebuie să vă asigure. Un număr de registrare îmi dați? Demisie? Da. Vezi? Fericirea are și ea gustul și culoarea ei. De-aia nu sunt două fericiri la fel. Depinde de om. Nene Lemne. Noroc. Cunoști povestea cu situația de plată? O cunosc. Oh. Păi vezi, toți știu de ea și dau din numeri. Și știi de ce? Pentru că dacă peste o lună vine o anchetă, nimeni nu poate determina cu precizie de o zi data turnării betonului. Nimeni în afară de muncitori care știu când le-au făcut. Nu mai știu? Dar dumneata și inginera șefă... Crezi că ai întotdeauna dreptate? Nu întotdeauna, dar în cazul de față sunt sigur. E momentul să te gândești mai serios. Și să pui mai mult preț pe oameni. Chiar în legătură cu directorul. Că o să merg până în pânzele albe. Ca să nu-ți mai spun că ideea asta ta cu demisie e o copilărie. Cine crezi că ți-o aprobă? Parcă spuneai ceva de fericire. De fapt, care-i gustul și culoarea ei? Ăsta. Care? Uite ăsta. Gustul pentru o idee mai dreaptă. Păi sigur, uneori seamănă cu chinină. Da, dar ce te-ai face fără chinină când te scutură frigurile? Hai, mai servești? Ce dracu caut eu pe șantierul ăsta? Nu puteam să găsesc un loc mai călduț? Eventual la protecția muncii. Păi nu. Iartă-mă, trebuie să plec. Noroc. Noroc. Țuică de milioane. Mulțumesc pentru tot. De fapt, nu mai caut nimic. Ba, ai ce căuta. Și dacă nu găsești, aduci ceea ce cauți de acolo, de unde știi că se află. Din propriul tău cuget. September. Hello, Mike. Hello, Sue. Hello. Bună, Sue. Hello, Mike. Hello, Mike. Hello. September. Mike. Chapter 3. Hello, Mike. Capitolul 3.
September. How nice to Septembrie. see your Hello, game. Sue. How nice to Hello, see Mike. your game. Bună, Mike. Oh, no. Good afternoon. Bună How ziua. nice to see. How nice to see you again. How nice Ce to plăcere să te see revăd. your game. How nice to see you again, Sue. Oh, Ce no. plăcere pentru mine să te revăd. Yes, Mike. Nu există, domnule. La ora asta nu se poate. Păi bine, domnule, eu nu am casă, nu am masă. O să rămân toată duminica aici. Nearică sunt un ticălos. Nu există, domnule, asta. Păi ce se poate? Sunt un ticălos, ce mai. Lasă dumneata asta că tot nu mă duci. Ai noroc că te cunosc. Să trăiești o mie. Ia-l pe ăsta și dă bani potriviți. Iei. Păi de unde să-ți dau 2 lei? Că dacă aș fi avut, i-aș fi băut. Bine, Eric, bei memoria mea. Să trăiești. Ce se întâmplă, toarce, inginer? N-aveți la dumneavoastră? Nu prea. Și nici acasă. Cum așa? Se întâmplă și la case mai mari. Să vă creditez? Păi, jur că marți iau leafa. Ia să vedem. Va să zică Romcescu. Ia stați așa. Să nu scapi. Hai. Să trăiești, nene Lemnea! Bine ai venit! Lucica! Bine ai venit, Grigore. Ia loc. Vă pregătesc niște poale în brudă, o să mă pomeniți. E chiar Romcescu? Eu... Luminița! Pe mine trebuia să mă treci la neprevăzute. Luminița! Bună ziua! M-ai salvat. Mulțumesc! Lucica, te ajut! Hai, ia loc! Adu tava. În fiecare duminică vine pe la noi. Da. Ce, n-ai știut că e vară cu nevastă mea? Lasă-l așa. Nu. Să aduc și niște... Și familia ei? E o poveste încălcită. Are un soț, adică a avut. E director în minister. Dar să o lăsăm baltă. În câteva minute sunt gata și poalele în brâu. Mulțumesc. Ce să vă urez? Ciment. Dacă mai aud o singură vorbă despre serviciu, mă supăr. Azi e duminică. Noroc. Mai avem puțin și decolăm. Asta e tot ce ai înțeles. E vina mea?
Nu e cazul să pierd vremea. Vreau să ajung cât mai repede acasă. Nu vă rețin. Vă sfătuiesc să nu vă abandonați interesele. Nu sunt grăbit și la nevoie mă descurc. Hai că sunt iubitor ce mai. Auzi, nu mă grăbesc. Cretin, asta e. Lua-te ar dracu cu reabla ta! Las că n-ajungi tu prea departe. Mă spionezi? Sunt ridicol. Incapabil, imoral, bețivan, lipsă de la serviciu. Eu nu știu dacă tot ce scrie aici e adevărat. Sunt treburile voastre, voi trebuie să știți mai bine. Dar știu că lucrurile nu merg ca lumea. Și că voi trebuie să puneți umărul ca să meargă. Nu înțeleg de ce a trimis-o la dumneavoastră. E cineva din șantier, sigur, dar de ce n-a semnat-o? Să intre ciorbarul. E adevărat, a lipsit de la serviciu 2-3 zile. Tovarășul ăsta anonim scrie că din pricina unor beții. Pentru asta l-am sancționat. În rest, nu știu. Ai cunoștință de hârtia asta? Tovarășe director general, tovarășe director, mă cunoaște de atâția ani. Știți că nu sunt capabil de așa ceva. Nu intră în vederile mele. Tovarăș Avram. Pentru comanda onorată în străinătate, felicitări. Dar n-aș vrea să vă amintesc cum stați la investiții.
Și beții, certuri, anonime. Mă, oameni buni, spuneți-mi și mie să pricep. Cum faceți că într-o fabrică veche aveți rezultate excelente și un șantier nou îl duceți de râpă? A? La prima întrebare vă pot răspunde eu. La a doua, tovarășul Ciorbaru este mai în temă. Tovarășe director general, permiteți-mi să vă asigur că din analiza de astăzi va reieși clar cine e de vină și ce trebuie să facem. Păi atunci să începem. Chemați oamenii. Tovarăși, în urma unei analize temeinice în cadrul serviciului nostru, analiză plină de responsabilitate, cum cei care mă cunosc știu că obișnuiesc să fac, constatăm că nu îndeplinim planul de investiții. Cu toate că valoric, șantierul care a contractat construcția țesătoriei și l-a realizat. Pentru că a fost prost planificat. Tovarășul Romcescu. așteaptă rândul la cuvânt. Nu suntem la cârciumă. Trec peste unele amănunte și vă spun motivul principal pentru care stăm prost. Cimentul. Vă rog să notați, abia ieri am fost înștiințat că șantierul și-a terminat cota de ciment. Cineva trebuia să atenționeze fabrica furnizoare, care ne-a trimis stâlpii pentru locul unde nu am turnat fundația din lipsă de ciment. Mai concret, cine trebuia să anunțe fabrica de situația voastră? Tovarășul diriginte. Sigur că dânsul e mai tânăr, mai lipsit de experiență, dar nu se străduiește să o capete. Problemele șantierului sunt probleme mai complexe. Solicită o preocupare permanentă. Poți să dai câteva explicații, tovarășul diriginte? Pot. Mai întâi, planul de investiții nu e defalcat corect pe trimestre. Cineva a luat planul și l-a împărțit în 4 fără să-și bată capul. E cazul să auzim ceva despre activitatea personală a tovarășului diriginte. Sunt toate dispozițiile scrise la Gorun. Le poate citi oricine. Trebuie odată spus adevărului pe nume. Nu se mai poate continua așa. Dacă toate astea le-ai știut, de ce nu le-ai arătat la vreme? Atunci când s-a întocmit propunerea de plan. Dacă vrea tovarășul Ciorbaru să scoată din dosarul probleme de șantier planul întocmit de mine pe care l-am dat la câteva zile după ce am venit aici. Ce plan? Ce plan? Nu mă umbla mie cu chestii din astea. N-am niciun plan, tovarăș director general. Poftiți! N-am primit niciun fel de plan de măsuri. Vă rog să controlați. Dacă vă interesează, am notat aici tot ce am propus în planul de măsuri. E prins fiecare obiectiv, pe luni, pe decade și pe valori. O să avem neplăceri și cu centrala electrică. Au venit transformatoare cu 5 luni înainte de a se face clădirea. Și stocajul de materiale imputabil. Bună ziua! Servești o cafea? Nu, nu servesc. Nu știam nimic. După război, mulți vitezi se arată. Da, asta văd și eu. Acum pot să scot și eu un carnet să arăt ce minune aș face după ce am dus totul de râpă. Cu absențele și cu alte treburi din astea. Dumneata chiar crezi că n-ai nicio vină, tovarășe Ciorbaru? Spune, tovarășul, te ascult. Planul trimestrului următor e compromis. Din cauza lipsei de ciment, paharele de fundații rămase se vor turna luna viitoare. Întărirea betonului durează. Nu discut faptul că muncitorii vor trebui să facă ore suplimentare pentru recuperarea întârzierii. Și cât durează, mă rog? Aproape o lună. Șeful lotului, tovarășul Gorun, spune că se poate monta stâlpul și după 14 zile. Dacă el spune 14, eu cred că se poate monta și cu o zi, 2 mai repede. Unii și închipuie că betoanele astea sunt chirpici. Transmiteți tovarășului Gorun că o țesătorie lucrează în regim de vibrații. Da. Toate bune, dar nu înțeleg un singur lucru. Cum ați rămas fără ciment? De ce ați lăsat până în ultima clipă? Din cauza drumurilor. Dar asta e altă poveste. Și dacă tovarășul director v-a spus într-un fel, cred că n-are rost să vă spun eu altfel. Credeți ce vreți. Tovarășe director general, mi-am luat permisiunea să-l aduc pe tovarășul Vasile Grigore, organizatorul grupei de partid al șantierului, care știe cum s-au petrecut lucrurile. Nu numai eu știu. Toți știm. Tovarășul Vasile n-are nicio calitate să discute aici. E angajatul șantierului, nu al nostru. Tovarășul director general, n-are rost să amestecăm... Tovarăș Ciorbaru, întâi ascultă ce spune omul.
Nu declina dumneata calitatea și competența nimănui. Tovarășul director știa că de la 1 intră în vigoare legea cu economia de ciment și nu mai avem voie să facem drumurile, adică aleile din curtea fabricii. Și le-a început peste noapte, luând betonul de la fundații. Așa că au rămas fundațiile neterminate. Simplu. Da. Bine, vă mulțumesc. Acum vreau să rămână numai conducerea țesătoriei. Ăsta mai rămâne la mine. Tof, șef. Am roit-o la antrenament. Cine vrea cafea să spună. M-ați chemat, tovarășe director. Vreau să puneți treaba pe roate în șantier. Văd că ai notat aici tot ce trebuie făcut. Conducerea țesătoriei te va sprijini. Chiar astăzi vei primi ciment. Ce zici? Ce să zic? E bine și așa. Vreau să colaborezi. Mă înțelegi? Nimic nu se poate face fără colaborare. Azi că e duminică. Crezi că directorul lucrează la recuperări cod la cod cu oamenii lui Gorun? Ha? Vezi? De asta te iubesc eu pe tine. Pentru că vrei să rezolvi toate problemele construirii socialismului înainte de a ieși la pensie. Nu zice lemnea că asta dă gust și culoare fericirii mele? Salut! Sedrei. Cum stați, Vasilica? Bine. Au tras oamenii tare, au recuperat vreo 50% din întârzieri. Dacă ne apucau ploile? Acum poate să plouă. Mai crește și porumb. Ce vreau eu să vă spun? Ăsta, Gorun, a scrântit-o rău de tot. Grupul de șantiere i-a pus lui în cârcă toată penalizarea, a făcut omul contestație, o să se judece. Îmi pare rău pentru el. Să trăiți, tovarășe diriginte! Dacă mai aveți vreo problemă din alea pentru mine, dați-mi acum că sunt liber. Dacă ești atât de liber, o să-ți aranjezi să lucrezi și de noapte. Nu putem să dați. Ți-a zis-o inginerul Gordon. Apropo, vreau să vă rog ceva. Ce, vrei și tu o problemă? Nu, am. Poate aveți o pilă să ne trimiteți și nouă betonul mai ritmic. Rămânem cu turnarea întreruptă unde nu trebuie. N-am știut că și tu ai nevoie de pile. Nu cred. Nu pot să cred. Nu știu cum. Ciorbare, ești sigur că n-ai contractat montarea centralei termice? Nu știu cum. Ascultă, Ciorbare. Știi că o țesătorie nu funcționează fără aer condiționat. Temperatura firului, ce dracu. Doar ești țesător. Chiar n-ai contractat montarea centralei termice? Tovarășe director, eu... Ciorbare, bă! Nu-i pușcăria destul de largă pentru noi dacă nu pornim până la 1 prima hală. Ieși! Cineva acolo la voi te iubește? Probabil că directorul, cine altul. Exclus. De altfel, ca inginer te prețuiește. Ca om. Nu prea se dă în vânt după tine. În orice caz nu e scrisul unui muncitor. Are stil. Având în vedere aspectul profundii moral al problemei tovarășei Silvia Avram, fiind ingineră șefă, cadru de conducere în fabrică și căsătorită,
Cred că e de datoria mea ca salariat să vă aduc la cunoștință, etc., etc. Lemnea nu ți-a spus? Nu. Ia loc. E probabil că nu vrea să-ți facă sânge rău. Acum, înainte de plecarea tovarășii Avram. Care plecare? Cum, nu știi? Inginera Avram pleacă la cursuri de specializare pentru mai multe luni. Centrala voastră din București a cerut-o. Credeam că Lemnea ți-a spus. Eu te-am chemat, de fapt, pentru cămin. E gata? În ce mă privește, e gata. Acum depinde doar de instalatori. Te duci la specializare? Da. M-au chemat la centrală și mi-au spus că din mai încep cursurile. Înseamnă că pleci. Dragul meu, 10 ani am muncit singură ca să ajung unde sunt acum aici. Să-mi câștig reputația. Și eu nu fac altceva decât să te compromit. Grigore, de ce trebuie să ne despărțim așa? De ce trebuie să ne despărțim? Dă și mie o țigară. Păi ce să-i spui? N-am știut. N-am știut și basta. Scapi. Cui ai raportat situația contractărilor? Dumneavoastră ați lipsit? Știu. De asta te întreb. Tovarășa ingineră, șefă, de-a minuta precontractuală am făcut-o. Bine. Și de ce nu te-ai prezentat la contract? Am avut un caz în familie. Ciorbare! Și cazurile dumitale trebuie să fie aici, la fabrică, nu în familie! Nici tovarășa n-a sesizat. Trebuia să se sesizeze. Lasă asta. Fii atent la mine. Pleci imediat la București și o cauți. Încercați să aranjați ceva cu întreprinderea de montaje. Cu toate că, în sfârșit, vezi mea ce faci. Va trebui să informezi direcția generală. Eu nu pot să ascund o asemenea situație, să știi. Ciorbare, ține bine minte și orientează-te. Dacă n-am centrală termică până la 1, poți să-ți cumperi singur un lanț de 2 metri și o ghiulea. Bună ziua! Cum să mă orientez? Cine mai contractează o lucrare pe anul ăsta? Mă duc degeaba. Și dacă e vorba de lanțuri, fiecare să-și-l poarte pe a lui, că știu și eu destule. Marioară, pune ibricul și fă o cafea bună. O ciocolată, ceva? Scromiera. E cu lapte, e proaspătă. Mi-au căzut dinții. A tras-o, dar
Era el. A venit și murie. Bă, nebunie, ea vrea să se căsătorească cu el, știi, și din Mulțumesc. O știți pe aia cu Ardeleanu? Cu soacra, cu coasa. O știu. Da, pe aia. Și pe aia. Dar asta este culmea, mă, ce motiv? A zis că nu se poate. Da, știi, bă, a zis că nu se poate. Nu se poate acum, pentru că suntem mici. Vă salut. Salut. Ei, ce să-ți mai părinți, dar era deșteaptă? Ea trebuia să-i propună nici să nu mai meargă și după aia de-abia să pună mâna pe el. Șocan și profesor, astăzi nu ne țineți peste ora 12. Salut! Salut. Te-am căutat peste tot. Era și greu să mă găsești. În tot orașul sunt vreo 3 cărciuni. Mi-e teamă că am ajuns cam târziu. Dragă tovarășe Lemnea, să nu uităm că azi e duminică și fiecare o petrece cum poftește. Dumneavoastră? Un Pepsi, te rog. Ca și... Un Pepsi, tovarășe, ce n-ai înțeles? Am înțeles. Grigore, nevastă mea m-a trimis să te invit la noi la masă. N-ai mai fost pe la noi. Ce zici? Vii? Dacă îmi promiți o lecție interesantă, de-alea cu fericiri parfumate, colorate și gustoase, știi batare de care? Nu, las. Ia spune, tovarășe Lemnea, sunt eu chiar atât de ticălos? Sunt mai ticălos decât ciorbarul? Și dacă ți-a spune că nu ești, cât de mulțumit ai fi? Știi că ai și umor? Dar de ce crezi dumneata și directorul dumitale și centrala și toată lumea că fericirea mea nu trebuie să aibă în ea și un colț de liniște și de căldură? Ha? Păi dumneata poți spune, hai Romcescule la noi la masă, în familie, să mănânci și tu o ciorbă bună, nu? Să vezi copii, să te mai limpezești și tu. Dar de ce trebuie să-mi găsesc eu mereu limpezimea în liniștea altora? Știi de ce? Pentru că fericirea mea aruncați la gunoi. Asta era liniștea ta? Fii liniștit, se va întoarce. Dar trebuia să o apăr. Să o aperi? De cine? Chiar și de tine, Grigore. Dar mai ales de alții. Lumea a început să se discute. Silvia are o poziție. Și care era certitudinea ta? Cine ești tu în afară de faptul că ești un inginer bun? Asta? Asta era. Fii amabilă. 3 Pepsi dumneavoastră un Pepsi, fac 14 lei. N-ai greșit, tovărășicu? Nu, n-am greșit. 4 Pepsi, 14 lei. Mulțumesc. A fost o glumă, a? Da, dar una proastă. Fata, tati, dacă mi-obții de la București pe inginera șefă, îți rămân dator pe toată viața. E ceva foarte urgent. Vă costă ciocolate, tovarășe Ciorbaru? Am telefonul de la centrală. Mi l-a dat, dar numai pentru cazuri urgente. Alo?
Sunt țesătoria. Fii, te rog, drăguță, dă-mi o legătură cu Bucureștiul. 655574. Când o afla cât e de urgent, vine mâine. N-am intenția să-mi diminuez răspunderile. Nu de asta v-am chemat. Acesta este raportul meu către Direcția Generală. N-am menajat pe nimeni, nici pe mine. Oricum răspund și eu de asta. Am încercat să discut la minister posibilitatea decalării. Și altă soluție n-aveți. Deocamdată nu. Aș avea una. Pentru viitor. Să le decidem cu seriozitate asupra oamenilor pe care îi ținem în posturi de conducere. Hala nouă este utilată din import. Atâția bani imobilizați din neglijență nu înghite nimeni. Vreau să intru în fabrică puțin. La întreprinderea de montaj ai încercat? Tu ce crezi? E acolo unul director, Patriciu. M-a întrebat dacă nu vreau să mă facă ieri. A venit vorba și de Romcescu. Au fost colegi de școală, i-a transmis salutări. Pe Romcescu l-ai căutat? Nu. Și nici nu-l caut. Mai ales acum. How old are you? Câți ani ai? Salut! Vă salut. Poftiți. Poftim. How old are you, Sue? Câți ani ai, Sue? Well, I'm 18. Ei bine, am 18 ani. How old Luați are you, loc. Mike? Și tu ce vârstă ai, Mike? Ce mai faci, Grigore? Nu te-am văzut de mult. Lucrez tovarășe secretar. Grigore. A venit Silvia. Zice că are și ea o parte de vină în povestea cu centrala termică. Minunat. Când răspunderea cade pe mai mulți, e mai ușoară. A fost la Patriciu. Fostul tău coleg. Patriciu a întrebat de tine. Se pare că te prețuiește? Alte vremuri. Trebuie să te duci la el. E singura șansă a fabricii. Eu? Nu-i ciorba mea. Să răspundă directorul și specialistul lui. Beoțuică, am una ca dumitale. De răspuns o să răspundem cu toții, nu despre asta e vorba. Fabrica trebuie să meargă, pricepi? Chiar dacă ar fi să ne lege de un stâlp și să ne dea foc. Să meargă. N-am nimic împotrivă. Am crezut că ești un om adevărat, un comunist. Numai că tu ai de răpus un ciorbaru. Ăsta e marele tău ideal. Dar dumneata ce ai făcut ca secretar de partid? Ai vrut ca oamenii să-și limpezească singur cugetele și sufletul. Nu contează cum și cu ce preț. Dacă fabrica merge, fericirea vine de la sine. Cum îndrăznești? Fabrica asta este viața mea. Eu apăr o cauză, nu o ambiție. Și cum îți imaginezi că se apără cauza asta? Cu intervenții? Ne trebuie competență nenelemnea. Oameni responsabili în postul în care se află. Ne mai trebuie ceva, Romcescule. Omenie. E la fel de importantă ca și celelalte. Nu cred că a comite ilegalități sau apărarea voința și prostia prin aranjamente și pile înseamnă omenie. Sau dacă asta înseamnă omenie, mie încă îmi lipsește. Încearcă să mă asculți fără să mă întrerupi. Indiferent ce vei face. Întâi, nu ți-am cerut o ilegalitate. Își cerusem să le ajuți în numele întreprinderii. Să ne ajuți să reparăm o eroare.
Patriciu să ne accepte un termen mai scurt, adică un efort mai mare. Te rugasem asta în numele meu, personal. Reține, personal. 2. Dacă ți închipui că apăr o incompetență pe Ciorbaru sau mai știu eu cine, atunci află că n-ai înțeles nimic. Îmi pare rău, Romcescule. M-am înșelat. E vina mea. Bună seara. Salut, Tănase. Poftiți, acesta este bilanțul termic al centralei noastre. De-abia acoperă hala actuală. Și dacă închidem circuitul de încălzire al administrației? N-ajută la nimic. Idiotul. Bine, Tănase. Du-te și tu acasă. Bună seara. Salut. Idiotul. Firea dracului. Le-am spus eu. Eu nu-s din ăia. Eu n-am nimic de ascuns. Să-i văd cum se descurcă fără mine. Ce e asta? Plec la București pentru aprobarea deplasării fundațiilor din hală. Toți plecați la București. Și șefii și dumneavoastră. Aici e vorba de cariera mea, nu? Nu să mă cramponez eu de o țesătorie ca asta. Ce să mai vorbim dacă plecați și dumneavoastră? Igoul e o întreprindere cu relații. Puh. Cunosc acolo pe unul Bică. Un om cu experiența mea. Puh. Și taxinetele top șef o să le aveți în subordine. Și vidanjele, Costică. Și vidanjele. Sunt la Institutul de Proiectări. Bine, Patriciule. Peste o oră sunt la tine. Salut! Bună ziua! Bună ziua. Nu trandafir, vă rog. Da? Pe asta, dacă se poate, mi l-am la separat. Da, sigur. Pe ce adresă trimitem comisionul? Inginer Silvia Avram. Silvia Avram. Parfumului 43. Da. Vă mulțumesc, bună ziua! Bună ziua. Sunt tare frumoși, Grigore, îți mulțumesc. Mă bucur. Mă duc să-i culc și eu pe Barbar și mă întorc imediat la voi. Pentru tine o fac, Grigore, nu ca pe vorbă. Chiar am niște lucrări în zona voastră fără termen urgent. Pentru utilaj voi aranja cu uzina. Patriciule, faci tu asta pentru mine? Dacă am promis, o fac. Să vină directorul vostru mâine la mine. În sfârșit s-au potolit. Haideți să vă aduc să mâncați ceva. Nu, te rog, nu te deranja, nu mi-e foame. E, asta e bună. Ei, cine știe ce. O gustare. Grigore, când am aflat că m-ai căutat, mi-am închipuit că vii pentru cu totul altceva. Pentru ce? Pentru Martinoiu. Martinoiu, mă, ăla de-a trecut la Zig în anul 3. Mă rog, și ce-i cu el? Cum, nu știi? Nu. Atunci ascultă. Tipul e mare, consilier de stat. Acum o lună mă întâlnesc cu el la o consfătuire. A rămas același. Și freza e la fel. În sfârșit, ce să mai lungesc? Cum m-a văzut, m-a întrebat de tine. Zice, cum dau de el, am să-l aduc aici de oriunde ar fi. Cum, mă, Gogule, chiar așa a zis? Pe cuvânt. Uite, dacă vrei, îl sunăm la telefon. Adică nu, că acum ai plecat în Polonia. Dacă cum vine, îl sun și spun că am dat de tine. Spune-i. Spune că ai dat de mine. Că-s tot tânăr și frumos. Că duc minunata viață de șantier. Veneția, da? Nu glumi, mă, Grigore. Martinoiu a vorbit serios. Mi-e teamă că vorbești și mai serios.
E al treilea șantier la care lucrez și la fiecare simt gustul și culoarea. Acolo e țesătoria întâia. Ce țesătorie, mă? Ce tu ești om de țesătorie? E ca și aranjată ceva. Hai noroc, Grigore, și la mai mare. Moscova. Da, da, tot glumeț ai rămas. Cum te impui tu acolo pe șantier cu stilul ăsta, mă? Foarte greu. Dar sigur. Dacă ți-aș povesti ce am pățit când am ajuns acolo... Stai, Grigore, nu povesti nimic, până nu mă așez și eu. Hai, stai jos. Foarte frumoase. Tokyo. Dar de la noi de la Băilești nimic? A? Nu fi fraier, Grigore. E o treabă serioasă. Poate nu-ți apare de 2 ori în viață. Hm? Spune și tu. M-am gândit. Și treaba mea e foarte serioasă. După ce termin, la vară, știu eu. Atențiune! Trenul accelerat 232 din direcția Sibiu, Făgăraș, Brașov, Ploiești are o întârziere de 50 de minute. Grigore. Draga mea.